E parcă nu știu, parcă nu știi tu cine. E normale. Excelon. Dar nici nu vorbește dracu. E, că ai mâncat o literă. Ai, ok, am înțeles. Delta. Bă. Ah, nu. Că tu vrei rank podarul? Unde? Unde vrei? Mi indiferent, dacă vrei să și acum. La bandita. Unde vezi tu ei? Aici, la noi. Păi, ai bandita, mă. O partă? La bandita, du-te dracu. Ok. Vrea să dea o parte. Aștept sau? Aștept, nu-i problemă. Bă, Nu bă, aștept, ce ai? Dar ce aștepți, e? E bun. să mi sugi. Cine vorbește? Cine vorbește? Băi. Îți două timuri aici. Vezi că avem cotropitori. A, de parcă nu La știu. ce casă mergi? Nu, știu la casă, random. Dacă mori, E, dai report. dar e vina ta. Păi da, Ma, aoleu, ce cap am ți-ai dat. spart, mă, ia. Ia, fii ce am aici. M4. Am mare crossbow. Li fut coața în cap. Am dat. Da, găsesc 4x. Dă-te ca antigaie, cel mai bun. Găsesc veste de 3. Și cam atât pe azi. Asta a fost meciul, vă așteptăm la următorul episod. Mă tentează. Ghiși ce am găsit? Ce găsă? Are Gata, mă. veste de 2 la Stai, că începe, stai că începe înapoi jucăria cu Western-ul. Bună! Servus. Bună. Am crezut că ești altcineva și voiam să-ți spun ieși afară. Din răbeșință. Mai întâmplă. Ce faceți? Acum că știu cine ești, ieși afară. Bine! Nu, băi, nu! Șuu. Bravo, Băi, deci când nu trebuie să mă asculte, lumea mă ascultă și când trebuie să mă asculte, nu mă ascultă. Never simplu. Asta mă faci. Vezi, dacă vrei gloanțe verzi și scară, am găsit la mine. Am găsit și revolver dacă vrei. No. Nu? Mai vrei revolver, gata? Nu, am altceva și mai... Stai că vin la tine să-l arăt. Ui, Stai sus așa pe că el. poate Ui. La tine. Ba tu. Acolo, a legat picăm, o să vânez. Ce vezi mai Pe. Da, ce tulnic Unde avem erau azi. glanții vechi? Acolo. Și în casă de lângă. Parcă. Am văzut ceva frumos. Mamă, Vector. Nu, mersi, nu mă mai complimenta. Ziceam de chitară, e. Păi da, și el e frumos. Bună! Mai ies afară? Nu. Băi, eu Nu-l mai glumeam, asculta dar... pe Fabi. Da, știu! Da, ce-i din gură, vezi de treaba ta. It's a joke, man. știu că... Da. Fac și eu ca Răzvan, nu te bagă nimeni în să am acasă. Wow, roboteală. Bă, eu. Vezi că sunt la bătaie, Ce? Fab. Vezi că eu vin. Vezi că vin Vin. rachetă. Dar de ce fugi de mine, fata răule, vină coace? Vină să-ți Oricum. arăt pinguinul. Ce faci? A fugit. Ma, fata rău, ai beli pula. Bipilor?
Da, ești de pe telefon? Da, ok. Ești de pe telefon? Mă auziți mai bine acum? Da. Da, e. Da. Bulangiul Lorenzo! Unde? Nu mai, acolo e. Unde coiță, că schior. Lasă că a trecut. Fix prin poarta raiului a trecut. Ah, Vrei partea? da. Bă. Băi, din păcate am pierdut prin filmare. Întocmai. Oleu, Că a găsit. uite-le A acum. găsit aspirină, lasă-mă. Bă, ce zi asta? Este azi? Am fost roboțesc acolo. Ți-ai pus măscuță să... atunci când mă bășesc să nu pută? A, tu cum observi? Ui! Bă, Strings, Mm. ce zi azi? 3 aprilie și ora joi. Nu sugi. 19 ianuarie, ce? Să te uiți în curând pe contul mare pe story. Am spus în curând, nu acum. Încurcând? Oleu, oi, sente. Te gândeam că mai domestică. Băi, dar unde fuge? Adică pe 20. Ai văzut-o pe Da, asta? băi, și... Am văzut-o. Foarte Ce puțin. Ui, mă mor, e futus gura. Bună! Și persoană. Ești bine? Bună! Bună. Stai că intervine Cosmin în acțiune. Stai așa că intervine Cosmin. Ce faceți? Tu bine, noi? Da. Că se poate asta? Uite Faceți foarte bine. gluma cum îl sugi? Nu, Tu o faci? Nu, niciodată. Mă, cu te spun. Nu! Strings! Păi dacă tu o faci, o Pe facem și contul noi. mare. Pe story. Băi, Aveți băi, grijă? de ce să joacă PUBG? Vorbiți mai tare. Bine! Ma. Țipă. Acum, Nu. Care-l făcut mu? Care-l Player. făcut mu? Bam, culcat. Răzvan. Bam. Nu! Pe lângă. ești bine? Bam, pe lângă. Unde? Pe lângă. Bam, pe lângă. Uai. Unde? 230. După stâlpă, pula mea, că a fugit ca fătărău. Da, așa că-l rezolv. Dă-te că mă duc cu motor bicicleta. Haide. Bă, Așa? Cel mai bun motorbike. da. Hai motorbike 2. Am motor de 3000 pe asta. Ai văzut Strings? Te asigur că nu moare nimeni. Ăla cu... Player! Ratata! Pe contul mare. Cap de Da, tavă. l-am văzut. Ce cu el? Mi-a sărit așa, am făcut kill, nu știu cum. Aaaa! Ah. Da chiar! Prost ești. Ești prost. Se știe. Frate! Treci în cimitir. Împlinește 34 de ani. Ehe. Bă, l-am văzut pe ăsta culcat un pic și mi s-a părut că e motor și am vrut să-l ridic. Oh my god. Yo, Hai să... Sav. Mai nou am viteză de dat cu Ar spate. trebui să fac un reper și cu Megadeth. Da. Uite ce face. Și-o împart aceea acolo. Iar am lag, vezi că mai face content. Ui, în față, per să bate cu alpe. Oprește aici, Am mă. văzut. Oprește, Stai, oprește. am văzut. Oprește în pula. A, nu, Fete. în ăsta, mă. Mă, futu-ți rasa, măti. O tu ți crești. Cosmin, nu, ce faci? Bine. Dar de ce ești așa de sigur? Era kill-ul meu, e boschetare. Nu știu, am așa. Nu știi dacă ești boschetare. Nu. Nu mai îmi dați bun. Dar cine dă bun? Ce? Bă, Fabi, ce-ai cu fata? Da. Păi n-am nimic cu tine. Cred că i-a intrat în sânge, ăsta prea mult cu ei în clasă. Bufeu. Deci am un bufeu de energie. Player, acolo în față. Lasă-l. Energie, Și vreau să mă bat cu cineva. Cu Drum mine, bun. cu mine, vreau eu. Hai să Hai, dăm de pe Slixe, motor. lasă-o Culcat. să termine, lasă-o să termine întâi. Hai să dăm de pe motor, ei. E morte. Băi, că vrei să te bați, dar dacă Eu dăm Îi de pe motor mort, la te altul. pune la perete Da, ca tu cuțitele care fi. după Tu te tine. la ăla că am nevoie de loot. Da, mă. Am gen.
Ai gene? Și eu am gene. Am genunchi. Ai genunchi? Și noi avem genunchi. Da. Ce coincidență, Și nu? eu. Nu pot să cred. Da? Nici noi. Mai Uite, nemise, îmi vin să sparg ceva, nu știu. să spalgi? Să mi-e bine să sparg. sparg. Mi vine să spalg. Vă rog. Bă, eu cred Hai că mă o băi, să-mi fac... gata, terminați. eu cred că o să-mi fac un Lăsați-o în trofeu. pace. Eu cred că o să-mi fac un trofeu personalizat la ea pentru enervat oameni. Mă rog, cu intenții, bineînțeles. Nu, că Plec în eu față. enervez Plec în lumea față, contra- plec în față. Ui, oprește, o prrr! Nu l-am văzut, dar Bă, nu gani, ești contează. pula, ți-am Da, să l-am frâre! Îs doi! Scoate! Cred că eu am 5 minute de când merg după un drop și tot nu-l găsesc. Mai încolo. Stai, că eu dau cu shotgun-ul, eu dau cu shotgun. Eu dau cu ticaia. Mai rapid. Prostul, eu dau cu ticaia, am spus. Bă, eu dăteam cu ticaia. Băi, mă super, dă timpul ăla cu tigaia, mă. Nu mă interesează. Bă, da, mă interesează. M-a dat pic cu timpul ăla, mi-a jos cu lincea. Auliu! Tu e jos. Ce cauți jos, ei? M-a dat pe Scoală jos. sus. Scoală sus. Jos, jos, sus, jos. Haide. Stai, stai. Nu pot. Dă-mi rivai, fătus gurița. Mi-a trecut la pe la ureche. E de pe câmp, Nu ză. mă nimerește. De la popușoi, de la popușoi îți dă fătărăule. 65. Pușoi. 65, 65, 65. Îți doi. Văliu. Să mă... O, da, las că mor Nu acum. pot. Da? Hai, Ovi. stau, 65. Ovi, Ce vrei și tu? am M24 cu scop Bă, de de 8. ce-i frecat? Bravo. Bă, de ratatouille. Ia cum stau acolo. Zici că m-am culcat. Tot 65. Ia că vine mașina. Bă, nu mai am urechi. Așa rezolv cel mai ușor. Care fac? Fabi, cine fost? Le aveam la 200 la Scăpat. Bro. Deci poate intre acolo în groapă. Uite, acum nu mai am la... Bă, Ai, tu când stai Mama pe e mine... calmat. Să mai bine. Aia, dar erai nervos. Rău. Da, nu. De ce nu din cauza ta? Eram nervoasă deja. Nu, Păi, altceva. era foc și par. Mina, Da. te-ai supărat? Nu. Dar stai, de ce Doar nu mi-ai făcut puțin. gluma cu Mirsugi? Nu știu, nu cunosc, n-avem nici Ah, unul, nici altul. ok. Crezi Da, că n-avem. șanțul face vreo glumă cu... No. Da. Nu, Nu, face, bă, eu- face gluma cu tispele, atâta. Și te-am făcut chiar acum cu suna cum știai. Am făcut mai înainte cu Mirsugi, că spunea NU! Culcat. Să spun. Nu știm noi, da. Ce spală Slinks, mă? Ai grijă. Am eu, A făcut chiar, mi-a dracu. rupt picioarele. Mama e calmat, sunt bine emoționat în acest moment. Sigur? Ești emoționat în Nu. acest moment? Momentan. În momentan, da. Sigur? Doar Vrei să ajut? puțin Vrei să te acolo. ajut? Da. Ok. Da. Ce Deci trebuie asta, să ce răspunzi cu da la următoarea întrebare. Nu! Ești Nu. sigur? Nu! Nu! A spus nu, a spus Păi ai spus că da. A spus să spală. Am zis că nu! Ba da, Sigur? Deci ai spus trebuie să răspunzi cu da la următoarea întrebare și am zis că nu. Sigur ai spus Plere față, chiorule. văzut, l-am văzut, îi fac doi. A Observ. scăpat, că e prost. Eu fac dodge la glumele cu Mirsugi. Eu Serios? fac dodge la gloanțele de pe PUBG. Mă puțin la motoare. Scutea pe sucoi. Mi-a jucat corpul joking. Ui. Au crăpat urechile. Te-ai dus în pipotă. Taci. Deci nu înțeleg, eu am făcut 2 kg și am dat 256 de damage. Și ai făcut 5 kg și ai dat 144 de damage. Bă, care-i logica? Lol, tu ești? Da, o vii? Crap. Nu, e în meci, las, mai dăm un, mai avem timp. Hai, dă-i. Ei, am spus să dai așa. Bă, era pandulă. MP... Ți-am găsit porecle. Cosmin, Da.
Nu, că oamenii mai îmi spun Cosmin, de-aia am răspuns. Știu. Sau sunt eu doar Cosmin, mai este un Cosmin Așa aici? ești trecută și în buletin? Arată tui. Ce drăguț. Bă, da, Alex, de ce nu mai este donezi bani? Care, Alex? Dar chiar, de ce mi-ai donat? Da. Uei! Și-a luat kick de pe server. Uei! Slings, ce faci? Ce? Nu recunosc nimica. Nu, Nu recunosc nimica. Încă o dată îți donezi bani. Așa-l cheam. Donezi bani. a, Slings, dar tu ești așa trecut și în buletin? E bună, ce Papacioc. Links. Nu, Links. Links era Links, corect. Links. Era Nu, Slink. stai. Linci. Era Slink. Știu, dar Links. Știi? Este corect la Lui Slings. Nu. Ba da. Bă, da. Lui Ashley. Lui... Șuu. Băi, băi. Acel moment când creierul refuză să funcționeze. Deci, în Banana Fish, personajul principal are... Cine? în Banana Fish. Am auzit numai de My Friend Pedro, nu știu. Ui, cala, cala. Nu, ăla e ok. Nu știu. Hai, hai, Ăla e un anime... hai la Hosan. Din gură, că tu nu ești ok. E depresiv în primul rând. Am plâns. Cine cine vorbește, mă, Slings? Războiul ce-am mâncat așa. Ți-ai luat bully. Eu propun să sun la psiholog. Data și de Avem o 11 și 11 psihologie. a bully. Deci, Ți-ai vopsit colegii? ce? Ți-ai vopsit colegii? Bă, Cataroi, unde ești? Ce că la Hosan, da, el e... A, ba nu, mi se pare. Am întrebat-o pe profa de psihologie ce Cum o părere are despre visele lucide. Și a zis, da, astea nu există. Bă, Ba e da, normal, când ești în beție, nu prea mai visezi deloc, mă înțelegi? Vezi negru. Da, înțeleg. Păi da, Ui, unul lângă mine. abul pe Răzvan. Eu se... A, tu ești? Ratatouille și... Ratatouille mă spări, ei. Kalashnikov. Cred că eu, stai. Aia e Ratatouille. Dacă mă auzi că fac gălăgii, eu sunt. Ok, deci tu Dacă nu ești. nu știu. Bă, Slings, ai dat cine te-a învățat? Eu acum 2 ore vorbeam corect gramatical. Și acum ai uitat să vorbești. Da. Îmi pare bine. Te A înțeleg? plecat limba română la o plimbare. Nu, au plecat mai mult limba, că româna nu. Bă, dar nu, serios, mă, zici și tu, n-are logică ce spun eu. Ce zici? Da. Da. Păi, da. Da, adică chiar ai dreptate. Da. Da. Da, pe ce subiect vorbim? Nu știu. Îmi pare bine. Ce mie? Mi-mi convin. Um, Biciclențu! Ce are- Fua. ce? Mă numesc Cosmin, tu? Am mai multe nume. A, Ratat, Mama îmi spune Simona. Pișco, Mama îmi spune Simonela. Simonela. Simoniela. Dar nu mă cheamă Simona, dar îmi spune Simona. Bine, Simonela. Simon Moldeanu. Am accent de moldoveancă. Am chiar de moldovian cu... Nu de serios acum. Nu te serios. Un băiat din Craiova mi-a spus, dar mi-am dat seama că e din Moldova, că ai accent. Da, mă. Depinde. Puțin... Spune să te enervezi un pic. Vă zacoși pe Cosmin, face un V1. Strâng ce vrei. Bă, să știi, Face eu la sabi la nervi, sabicul. Bine, m-am câștigat cu bate. sniperul. Scris taie sabia. eu la nervi vă pot bate și pe LOL, și pe CS, și pe OSU, cu ce doriți. Da? Bine. Vrei pe o Da. Aștept să vin botoșan. Hai să ne batem pe OSU, vrei? Băi, băgă-mi Dacă mă să joc. Get a life. Chiar aș fi curios cum joacă CS când e nervoasă. Bă, să știi, când eram nervoasă, jucam foarte bine CS. Adică mai înainte jucai mult bine ce se... Strâng Dar ce vrei să spui. nu serios, mă, așa o spun. Scrie-mi în privat. Ce faci? Bine, Dar spune CS-ul doar... Ce spun? Nu știu nimica. Că vrei să spui ceva. ce faci? Bine, tu? Și Bă, eu. jucăm la rank 3?
Păi, bulangiule. vreau. N-am să intru pe LOL, deoarece nu vreau să-mi Hai fie bă, mai rău stare. Ui, Cătălule, Ghetoroi, ieși acasă. Tu vezi să chiar... ia șarapă, Nu, e și să- Ia, canal de șarap, LOL mai sus. wow! Hai sus, că vă că nu înțelege. Nu, faza e că Bun. vin încoace. Aici. Taci un pic, am aici treabă cu o bicicletă. Păi bun, dacă Ui, ai ui. treabă, stai mai sus. Taci, mă, te dracu. Nu-i prost. Stai, stai, pe tine. Vezi că ai și o bicicletă, Deci ce înseamnă să fii ofticat și antisocial? Eu nu mă duc mai sus. Hai cu Uite un bicicletă. exemplu, stă singur mai sus. Hai să mergem în Eu zonă. nu mă... Wow, Hai să mergem în zonă. Bă, da, ăștia au partea? Nu! Ia băie! Să dai încolo de bulangii. Tu e în Da. pula mea. Muri. Dar vreau să mă uit și eu la LOL. Da, Dar mai nu, și la... Noi cam jucăm. Sana. nu. Să vezi cum fac aici? Bă, Stai, mai mă, nou, Cala, stai mai la nou să Ginu a ajuns și pe PUBG. O vii să-mi dai invite când termin. Băi, ce cu mine? S-a mai... Lasă-mă în pace. Eu înțeleg că sunt mingin. Haide, bicicletă! Biciclențiu, tu ești? Olea, Bicicleta. Ia! Laurențiu, ți-ai luat biciclențiu? Mamma mia! Bă, Italiano. băi, arată până vine frumos. durează mâncață. Ce să ai dracu? Pizza, ragazzi. I give the head of pământ. And I eat iar. Vreau pizza vegetariană. Vreau pizza cu ananas. Fabi, stâlpul. Acum Da, vin bani. de tine, Fabi. foarte, Dați foarte. bani. Wow. Stâlpul, bă. Șu. Dați bani. Tu dai partea. Facem sport. De fapt, lasă așa. Nu mai Stați un pic, câți-i dau bani? Cine a spus Fabi Bă, că vrea ia. pizza cu ananas? Ascult, ia. Da, Vorbește las. cu mine, mă bagă cineva în seamă azi. Da, Ia, ascult. hai. Deci cum să-ți Hai, placă pizza unde? cu ananas? Nu, eu am spus la mișto. Șu. Pizza cu ton. Bă, nu, mersi, lasă, că vreau. Bă, bombalăule, știi ce fain e? Pizza cu ton? Știu că am mâncat la Constanța. Ai Bă, mâncat? da, să știi, pizza cu ton e bună. Ia. Șu. E bun, am mâncat la Constanța. Da, gata, nu mai vorbim, gata. Ia stai Bine. așa, ia stai așa, îți plac sarmalele? Mie? În general, la toți. La toți. Care au făcut? Care-i prostul? Slinks. Nu îmi face de Slinks, glumă. slinks. Imediat aflăm care-i Nimeni nu a deștept. spus nimica, doar dacă s-o treze prostul de... Ma, mi-a spart muia. Ui. Ce faceai? Nu, că eu mă întorc. Apasă Escovie, esc. Ce văd? Nu să spun. Prefer. E retardial ăsta. Prefer. Sarmalele de Așa. Crăciun Așa. sau de Revelion. Dar în rest, Bă, ai făcut. De Crăciun, de Dar- Revelion, de Paști. Când Când îmi vine chef. Ce mi-a cap mai. Ibar, nu vrei? E Crăciun. nu. De Crăciun, fi mai bun, fi handy. Ia de- Pa, pa. Ia o rangă și ia dă-ți cu ea în cap. Hei! Șu! Șu! Wow! Wow, Schemi! Motorbike, tu ești, motorbike, mă spări, motorbike, mă spări, Da, motorbike. că mă duc și eu și vei... Ue! Să dai slab, să invite. Ai mers pe mine, te dracu. Mamă, trickshot-uri aici. Wow, disimirose. Ales, nu mai plimbă. țipa. Dă-l încolo de meci, hai să ne plimbăm. Aveți un căricior vreau de... să plâng. Aveți un căricior de la Stai, Caravan, stai, ceva stai. pentru handicapați. Vreau să- Vreau un scaun de la pentru handicapați, să mă plimb cu el. vreau să Băi, plâng. mie Vezi că te este în mod scapa. pentru 5M. Să mor tu. Da. Știu că eram... L-a băgat Micu pe server să testeze și eu mă plimbam cu mașină de poliție. Și îl fugăream cu scaunul, pendea 560 scaunul. Ei, să bat. Mergi la bătaie sau? Hai la bătoi, fi spartan adevărat. Șu! Dar nu intra în mine, e spartane. Da, e... Da, bă. Nu mai mănânci crispy de la spartan. Auzi la... Cum se cheamă? Magic Clan. Da, De la mă, KFC. Da, mă. Ce ai? Mă duc la pizzerie, mănânc crispy. Tu, Chinez. mi-am mâncat... Noi, Fabi, Ciu, practic mi-a spart acolo nu se moia. mai cheamă ca în pizzerie, e restaurant. Fac mai multe feluri de mâncare. Am crezut că se numește cafenea și servește mâncare. Da. Da, greșit. Ți s-a împăsminut? Vreau Băi, să știi mor. Ce întâmplă? Ar fi o Vezi, idee. Ce că vreau să mor, să mă întâmplă. Se la fel, vreau să mă. Moare Nu lumea. idee, știu. Ți-am spus, mi-a moare Ce că să lumea. mă întâmplă? Ovi, puneți dacă ai scop de 8 pe arma aia, e prea OP. Dă-te în ce- pula mea, nu te crede. Dar știi că am făcut 8 Când ai kill-uri cu făcut ea. așa inteligent?
Vezi că au trecut o mașină mare din noi. Nu bă, fără mișto, cu oamenii se mai schimbă. Din prost devii și mai prost câteodată. Ai un exemplar pe aici, nu dau glume. Eu m-am schimbat. Ei pe LOL. De pe LOL ai ajuns să nu te mai joci nimic. Bă, Mâine te găsesc într-un club de lectură. m-am gândit astăzi să-mi ocup ziua cu Ion, gen romanul. Ce-o fi Ion Cameleon? roman, așa. Așa, că-l știu, că l-am citit și eu, n-am avut nicio Așa, am viață. vrut să Mai n-am două ajuns viteze. acasă și mi-am deschis laptopul. Ah, Și n-am mai citit. și l-ai găsit pe Alexandru Lăpușnean, dacă mă înțelegi. Da, da. Stai că mi-a spart muia. Sau l-ai găsit pe Johnny? Johnny de la Craiova. Nu, Johnny de la Sinaia, dacă mă înțelegi. M-am uitat la o oră din film. Te-ai uitat la o oră? școală. Te-ai uitat la o La oră, o oră din Șu. 3. ok. Chiar poți face... Dar chiar, cine e de dimineață la școală? Cam Eu. pe 10. Ați Eu. făcut Eu, ore Codul în Flavius, grevă? ca la... Ah, grevă? Ai avut și tu grevă? Da, Grevă? n-am făcut o oră. La noi a fost război mai mult. Eu, deci fii atent, noi avem 2 ore de mate, una după alta. Da, O și oră eu la am fel. făcut, o oră am făcut, una face proful, nu, că sunt în grevă, nu fac nimic. Da, da, așa și la mine. Șu. Nu era la noi vida școală, nu? Fizică n-am mai făcut, ce n-am mai Română Nu n-am mai facem noi făcut. online, fizic nu mai facem, gata. Să mor tu. Dar Pui dacă tu ai... botul la ce spune asta? M-ai văzut? Păi nu, Am văzut, am păi văzut. n-ai zis fizic, n-am mai făcut. Fizică. Nu Când te-ai ești prins, prost, când fizic ești- sunteți. Băi, deci când ești prost, mă. Și viațe grele. Bă, dar ești prost, mă. Șu. Dar nu zic de cineva, zic așa la modul general. V-ați înțeles? Trebuie așa pentru un Bă, prieten. da, nu, PUBG-ul o să fie de acum gratis. Cam da. Sperăm. Să spune că o să fie Aplică gratis, dar... tactica CSGO-ului, să atragă playeri. Da, Ca să dar tot bage trebuie bani în Battle Pass-uri și Fii în atent, skin-uri. joc-o pe asta. Hai Nu de mai timpul asta, la dar mea. Văzut-o? ca să joci compe, trebuie să plătești. Șu. Da, Uite, că am PUBG? zis și aici. Da, da. Da, mă uit în bani. Este Cât PUBG e? Plus, ceva. Tu A, e ești plasă. Battle Pass. Tu ești plasă. Ia. Nu-i numai Battle Pass-ul. Tu ești plasă de Ba, raf. cam da. Uite-te că dacă vrei Ma. să încerci să joci competitiv, nu poți, din cauza că trebuie să-l ai. Taci. Dă-l în pula, vezi că vine Dar mașina. cine să joacă ranked în primul rând? Eu! Mașina aproape. Eu. Bă, stai că mașina e. Am bicicletă, îl Ar fi fac. competitiv. Nu-i competitiv, e ranked. Da, știu. Eu încerc să mă urc Da. pe case. Cine Da, gen, s-ar am juca zis ranked el, pe PUBG când poți face top panoramă și... Băi, deci eu dacă mă urc pe casă... Băi, deci dacă mă urc pe casă, aștept 5 euro în PayPal. Îi aștept la codul. Ui! Trebuie să-mi Ce trimite tragi, și mie fraiere? 100 de cap. Nu știu de unde a tras prostul, dar e prost. Ui. Johnny. Ei, Flavius, da? Eu? hai să băgăm în... Ue. Strip. Unde mergi? Mamă, ce aici? Stai, acum termin, nu vezi? Deja Qatarul e KO. Nu Tragi termină, după mă, că mata, băi. ăștia la cât să prostesc, Tot Nu. ce din gură. mori. Da, tatu. Vezi că știu unde stai. Hai, acum ești să... Ce roboteala acolo, Și dă-le. mea. Dacă știi unde stau. E Taci din Marcel. gură, nu vorbeam cu tine, eu vorbeam cu Catarul, știu că e la copac. Eu cred că vorbeam cu tine, voi leu. Te-ai Ce-ai simțit? zis că știu, și tu știu unde stai. Tu știi unde stau. Știu, Unde stai, am spus, ei, spart. Știu, handicapatule. Cu o bicicletă, fugi. Stai, biciclențio. Dă-i așa, Haide, Clau. La unii merem. Am dat invite. mi-au zburat aia printre spițe. La unii merem. Ce spițele? Nu mor aici. Am murit. Cu biciclețele Hai la unii. motorbike, hai motorbike. Bicicletă electrică. Bucarest Black Traffic. Bă. Hai băi că sunteți Bă, ce retardați, faci? tăte. Wow. Să băga biciclete în fapt.
Nu știu, nu mă întreba. Mâine, poi mâine mă găsești cu tancul prin fața casei. Lasă-o, după vine acasă, lasă că vine Caitlyn. O să mă Uite-o bombardez pe mine. Dăm? Taci! Să fie. Au fost Bă, bune. A fost cu lăsați-o, dublu mă, sens. să termine de spus. Bă, dar a fost cu dublu sens, nu-i vina mea noastră. Nu-i vina mea. După mi-am Uite, dat și eu răspund. seama și m-am oprit. Bă, Ovi. A fost cam târziu. Da, știu. Îmi pare rău. N-am vrut să Aia sun. e. Da, Bă, exact. regret. Dă-i un cap în gură și treci peste. Vând ciorbă de regret, ce-mi dorești? Așa mă cu regrete, ce dorește? Ai luat-o de ieri de la mine, când am pus clip. Dar mai contează de un altul? Îți dai să te gândești orice vorbă-i luată. Bă, câte capcane pune asta pe aici, îi mânetează-i. Are 3 maxim, stai cu minte. Bă, ia mai tăceți. Așa, puteți Ah, continua. tăceți. Puteți să continuați, gata. Ai un painkiller. Vrei să dau? Dacă te-am întrebat oare. Am întrebat, na, poate ești curios. Așa, mersi. Vezi că știi. Vezi că ai un scop de 4 aici. Ai scopitoare? Am spus că ai scop de 4 aici, jos. Am înțeles că am scopitoare aici jos. Știi să spune că ai scopitoare jos. Hei! Am crezut că ai AK, m-am spăriet. Și dacă aveam acaci? Era să sparg bicicleta. Nu mai mergeți cu bicicletele pe la mine prin față că vă sparg roțul. Da, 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 da. Deci aminte? Da, da, da. Tot noi. Da, mă, tot timpul unde mă șoroc prost. Băi, să-l știu pe Mirel, mă. Bă, Nu, dă-te, nu știu. n-ai bine. Nu-l știți pe Mirel, mă. Nu știu cum merge ăștia. Unde trăiți, mă? Sub ce piatră ați trăit până acum? Câinele din Griviț, mă, de dă din cur. A, Mirel acela, înțeles. Bate vântul face doar de 4 ori într-o oră. Tu și cu aia că la merge. Cred că-s Drift. bipolar. Ești bipolară? Ești bipolară? Dar de când ești o Păi așa să Păi, nu? Ui. Așa, gata, te ascultăm. Stai că, bicicletul, stai așa alea. Băi, ce mă ghicesc nebun asta. Eu, tu o flip, uite, Hai să-i bicicleta. dăm prin câmp. Ok. Am Eu, du-a flip! Bicicleta mea trage cam o leacă. Stai. Wow, Dăm prin câmp, prin lanul lor. planul lui Sims. Luluța, aia de mi-a spart mie minge. Șuuu. Wow. Steluță of Marie. Tragi după Bombardeală mata. în spate, în față, E adică. cam în față. Șuuu. Ce dracu faci, be? Bă, mi prin broată, vrei să pățești că atunci... Am văzut, Unde? Mort. Unde pulă zâi de pin? mort. La zău! Ei, culcat în buș, era culcat boschetar. deja. Du-te de aici măcar un kill să am și eu 3 meciuri la rând, n-am primit niciun. Ne-ai primit niciun kill? Bine. N-apucă. Ieși afară, Easy, mă. easy, Stinks, easy. Băi, S-o despawna, mâncați-o. Ce avem aici? Fapt, stai, Wow. cam pasivă de la heal. Dar cât primești? cat primești. Știi cât gen îți dă 5% regenerare? Da, după gen... Țapă pe aia. Oare dacă o prins, poți să abdun sau să o mori? Ce? Gata, mă. Tu ești easy. Chetră. Înapoi, că și lux. Tu trebuie să... Am treabă. Da, am vrut să văd cum se aud. Boa. Am mașina acolo, dar nu ne batem, pe câmp acolo. Bă, hai să luăm Da, ceva. asta Ui. Așa. Șu. Wow! Ce pericol, drag. Ia la mâine, fraiere. Tragi unul pe tine, după Se mine tragi fac unul immortal sau să cățaua. fac? Cred că se- Immortal, că nu vezi că nu reziști? Mamă, spart. Nici nu știu unde sunt ăștia. Ai. Îți fi de sete. No. Am dat flare. L-am văzut? 65 chiar. Deci, am nevoie de părerea voastră. De ce lei? Bune. Pe ele. Bună. Da, Mâine lei. aș...
Taci din gură. Te rog frumos. Ce că taci, da te rog. M-a căcat. Aș la vrea, chiar. aș vrea mâine să-i spun mamei că mi-e rău și să nu merg la școală, Mi-e doar că răuț. ea e acasă mâine. Nasol. Și mâine și poi mâine. Taci un pic. Vai, eu... Vezi că vine. Dreapta. Stânga, pardon. Cum făcați, că am Cucat. Cucatul. Aha, Hai că văd gri. cred că vine spus Sonic că e ceva ce. Aveam cod. V-ați văzut? Nu pot să zic. Am dat jos. Timpul ăla mea de gherțoi. Ai prins-o? Da, da, Timpul mea de gherțoi. Taci un pic, taci un pic. Vezi că vine. No, asta e back. Vezi că mor. E lângă tine, în smoke. Față în față, în smoke. Bă, marșul. Podarul, fai, deci, dacă urlă în microfonul ăsta, te îngheți cu el. Bă, nu mai vorbi, băi, deci, fix când trebuia să-l aud pe ăsta, băi, atunci a deschis gura. Bine, pula mea, bine, dă-te Deci, dracu. parcă ești Nostradamus, mă, pe PUBG. ai Fix să nu-i aud pe Aici. Mi-a dat invitație Ian și Ban să